Hei, salutare toată lumea, eu sunt Gamer. Bine v-am găsit la un nou episod de CS16. Astăzi împreună cu Andrei, care nu știu care e el. Salut! Așa, dar care ești tu? Eu zic Gamer. Il vă Andrei. Bă, tu ești la teroriști! Păi eu sunt vă Andrei Gaming, nu? Dar tu ești la teroriști! Cum schimbam? Că Da, m-a mutat serverul. bă, nu pot. O, suntem așa, deci da. Acum trebuie să așteptăm până să termină. Fai spectate cu mine. A? Fai spectate cu mine. Uite, te văd. Te duci în A, nu? Și în acá. Da. Ai, bă, o câștigat teroriștii și cât e 6 la 6. Nu aveți șanse. Știu, doar eu sunt cel mai praf de aici. Am filmat ca așa ai vrut tu. Așa, așa am venit după multă vreme, după 2 luni. Glumesc. De fapt nu glumesc, dar na. Uite unul aici. Cum stătea în jos, că și uitat? Nu s-a râs, mă, ăla. Bă, Ce? cum stătea, mă, așa? Bă, de headshot. Bă, uite-l pe Andrei. One mă. shot. Da, one shot mi-a dat. Uite-te, vezi că l-ai omorât pe ăla care stătea jos? Da, l-am omorât. Dacă l-ai omorât. Ok, deci Și unde mai e unul? eu pierd ca de obicei. Stai că mă uit acum. Unde one shot, bă? E la voi în bază. Mergi acum în A. Pe lung, pe unde? Pe short? Pe aici unde scrie A, știi? Uite, ajungi în A, ajungi în A. Uite, tu ești ăla? Nu te vede aici. Te-a omorât? Da, cu sărit. Hai, bă, nimeni nu-l vede. A... Ce, bă? Dacă am... Dar să vezi, mai devreme am fost intrat pe server și jucam cu arma aia. Când încolo, Bă, dar pe unde o iei? nu știu, erau vreo Bă, 5, hai au în ieșit B. toți cap. Hai în B, hai în B. Hai în B. Bă, mă duilezi aici. Vai, am omorât și eu unul pe ziua de azi. Așa, nu știu, eu cred că avea peste 100 de viață. Ce bă, Adi de aici? Te-a omorât? Adi. Da. A. Da, dar ăla cu Bă, un mai- shot avea peste 100 de viață. Bă, mai este unul. Vezi că ăla e în A. A? Da, vezi că e în bază la tine. E în bază la tine. Dacă sari pe acolo, sari stânga. Pe acolo. Cum, bă? Dar mai avea 2 stati de viață. Bravo, bă. Ce, bă, bravo? Stai că mă dau la terorist. Trebuia să stai acolo, că noi suntem 4, ei 3, unul stă afeca, unul nu și ăla îl trage până nu mai poate. Da, și? Dau one shot ăsta. Stai că mă uit. Păi da, one shot ăla trage din nu mai poate cu M4. Păi asta ideea, că e prea bun. Și așa mergem amândoi. Bă, dar eu nu știu cum activez parașutul. Bă, nu Bă. cred că l-a omorât așa. Zeguza ăsta cum trage? Unde e Adi? El, stai că mă uit acum pe el. Uite, e în, merge în B, merge în B. Tu, bă, du-te, te-ai uitat pe ea? L-a omorât doar. Nu ai văzut cum trage? Uite la cum trage. Nu recoil are. Și ce silent time are. Atâta. Hai că avem 8 la 7. Care ești tu? Să aici în față, cu acau. Ăsta. Așa. Bă, eu n-am bomba, asta e ideea. Îți dai Eu seama am că bomba. nu-i nimeni.
Bă, du-te, trage pe perete cap. Ok. Bă, episodul ăsta îl facem numai cu fail-uri, că eu îs noob la asta. Te-am zis eu să filmăm altceva. Bă, măcar Mihai l-a omorât și pe Stai, că intrăm pe alt server? Na, acum mai opresc. Bă, nu oprești. Păi dar dă-mi altul. Păi dau acum. Hai, pe filmare vadă-te lumea că tu îmi zici pe literi. Hai mă, ăsta nu vede. Hai că-ți dau unul gol. Facem 1v1 pe mid. Da, știu oricum că-s praf, dar hai să încercăm. Dar vezi că asta trebuie să dau Sky. Nu. Connect. Nu intra pentru că e furie în noi. Da, bă, dacă e furie, conectează, știi tu. Păi nu m-am conectat. Bă, asta e ideea, să nu te conectezi. Ia, Scrie acolo connect. și mai cum. G1S. Da. Punct fără ea KZ. Punct ro. Hai, la ce te bagi? Stai să intru. Stai să vedem. Hai la Tero. Așa? Așa. Cât mai sunt? Bă, dar am câștigat, poate? Care ești tu? Bă, tu care ești? Băi, bă, unde te duci? Duci în B? A, mergem în A? B pe aici, în spate. Bă, dar de ce îți dă ție bomba? A, bă, nu. De acolo Nu, când nu, era nu. cu geanta, dădea numai ție bomba. Ai grijă aici, așa. Zici tu, dar n-aprinde asta flash-ul. De acolo. Flashlight. Let's Oh. Bă, l-a luat pe ăla. Ăștia dau dificultă. Dați-i bălul ăsta. Am zis eu că îi dă diffuse la bomb. Ăla a plecat de lângă. Știi ce mi-au merge o grenadă. Hai în B. B. Dar cum pictam? A, de ce, nu? Dacă am un flash, îl dau? Ai flash? Dă-l. Nu s-a lăsat acolo. Bun. Ah, Răzvi! Hai. Bă! Răzvi! vezi, ai în spate, ai în spate. Oho! Oh, bravo. Uite, mă, e în Știi. 4 a 1. Ok. Dar du-te ia în 4 a 1. Nu-mi place. Ăștia se na. Și că BRB mă duc la baie. Du-te la că acolo. Ai grijă. Vezi că e s-o dus pe cealaltă parte, știi? Pe short? Nu, bă, pe acolo cum te duci pe ușa aia mai din dreapta-stânga. Pe lung. Băiete. Ce, bă? Lungul e ăla. Vezi că stai Eu aici te- sus pe aleea asta de sus. Dai unul cu 300 HP. Bă, da, ăla e unul cu short-ul. 70 ceva. Da, pe acolo. Ai grijă că stai aici. Vezi că trage, ai grijă. Unu. Vezi că vine și el tot pe aici. Tu ești ăsta? Vezi că au Da. plecat amândoi. Vezi că mai vine unul cu AUG. Uite-i sus. Am de el.
N-aveam ce să fac, trebuia să iau și bomba în 8 secunde, nu mai aveam ce să fac nimic. Hai tot în B. Nu, lasă-i pe ăștia nu, hai noi în B. Dar de cum iau? Dă-mi bomba. De ce ți-ai luat aia, SG-ul? Dar nu e aia Dă-i care... 5 de G. Hă? Dă 5 de G, bă. Așa. Hai pe aici. Cu asta mă pricep mai bine. Hai, vii? Vezi că unul mid, stânga, acolo. Dar te-o omorât? Bă, te-o omorât? Ăsta Sau tu ești? acolo. Bă, Asta e. du-te-te, patru mea! Ah, Vezi că ăștia sunt nou. ce-ai? Lasă un pic! O, ce capi din sărituri am dat. Ce alții? Ce vorbești? Hai tot pina, pe asta, nu pina. Tu du-te lung, eu mă duc short. Unde mergem? În Hai, A, hai. B? Unde? Na, bă, mergem, toți. Hai pe aici. Hai tot lung. Dăm raș. Nu faceți bloc. O zis că ne dă mesaj dacă mergem sau nu. Uite acolo, nu? Bă, l-am omorât cu boaș. Bă, spate, e în spate acolo în gaură. Bă, cum, mă, cum? Răspunde-mi, te rog. Era în gaură aici. Dar ce bine faci, mă, sunt. Da, dar noi nici nu ne-am uitat acolo. Da, Asta chiar. e problema. Ne-au rupt oricum, dar la asta ce faci? Ăsta gogoașă mai are 12 HP. Un glonzi, mai dă-i mort. Nu mai are șanse. Am Bă, dat. te-au înglongerat. Hai să văd cât am filmat. Cât am filmat, bă? 12 minute. Hai, meciul ăsta și cam atât cu acest episod. Și mâine s-ar putea să pun Metin 2, nu știu care. Tot poate alături de Nenea Andrei. Bă! Ce? Da, cam atât cu acest episod. Eu am fost Răzvan și Răzvan și Andrei. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!